Parlamentele par a fi noile ringuri de lupte pentru politicieni. Un nou scandal a fost generat în Parlamentul Turciei, la care a participat partidul aflat la putere și membrii opoziției pro-curde. Totul a pornit după discuțiile în contradictoriu cu privire la ridicarea imunității aleșilor, lege ce ar putea lăsa membrii Parlamentului fără apărare. În lipsa unui consens, membrii partidelor s-au luat la pumni și croșee, oferind un spectacol pugilistic de proporții. Într-un final, spiritele au fost calmate, iar discuțiile suspendate. Aceasta nu este prima încăierare izbucnită în timpul dezbaterilor. Întrunirea membrilor de săptămâna trecută s-a finalizat tot în pumni, când deputații discutau despre migranți.